Am găsit prieteni onorată astăzi, în această după-amiază, în această seară. Invitatul meu de astăzi vine, nu de departe, dar a fost parcă mereu aproape de Iași și de gândirile de aici. Mircea Diaconu, profesor, scriitor, prorector în acest moment, în această perioadă, la Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Bine ați venit! Mă bucur că sunt... Moldovean din... Dintre Târgu Neamț și Fălticeni. Dintre Târgu Neamț și Fălticeni, la Orțoaia sau cum? Nu, Orțești. Orțești, așa. Și în această după-amiază, spuneam, de vreo două săptămâni, la început a durat o vreme până să găsesc cartea în librării, pentru că, ce să vezi, de la Chișinău la Iași, drumul poate a trecut prin Cernăuți, de a durat atât de mult. Cernăuți, obiecte pierdute, Mircea A. Diaconu. O carte splendidă care face din anunțurile de mică publici, anunțurile și articolele de ziar interbelice o adevărată poezie. Începem abrupt și vă întreb cum a venit această idee, care pare de o simplitate uimitoare, dar e splendid, e o bucurie această carte, o jucărie. Da, totul pare foarte simplu, toată lumea zice, dom'le, dar de ce nu mi-a venit și mie această idee? Cert este că ca să glumesc puțin, eu am lăsat vreo 13 ani, 14, 15, cred, proiectul nefinalizat, poate vine și altcuiva ideea. Între timp n-a făcut nimeni ideea. Așa, până la urmă s-a creat contextul și am putut să public această carte exact în forma în care am dorit-o, pentru că au mai fost niște tentative de a o publica. Prima, cred că era prin 2013, da, cartea exista încă de multă vreme. Au apărut niște fragmente prin România Literară în 2009, dacă nu mă înșel, chiar în decembrie, cred că atunci au apărut prima dată niște fragmente. A mai fost o tentativă și cu ocazia centenarului, dar știți cum e, la centenar lumea se ocupă cu lucruri foarte serioase, nu cu glume de felul acesta. Un fel de a spune glume, pentru că această carte conține multă cercetare, stat în arhive, citit, elaborat într-un fel. O să vă spun că e așa cum la un moment dat un mare actor, Radu Beligan, ovaționat în loc deschis pentru cât de frumos și de esențial a spus totul și părea o improvizație și s-a întors către mine și mi-a spus: știi? Și acum eu sunt negruțist și îmi notez și n-am dormit azi noapte până nu mi-am făcut improvizația asta. Nu există improvizație fără să muncești mult. Așa și aici înțeleg volumul de muncă și de gândire, deși pare o eșarfă plutind. De fapt totul e pasiune. Și e multă pasiune aici. Munca și gândirea singurul care vin spontan, cel puțin gândirea, ideile vin când nu te aștepți. Uneori creierul gândește în locul tău, ca să spunem așa, când dormi. Și asta o spun mari matematicieni, da, de exemplu. E o istorie cu această carte. Am stat și eu și m-am gândit acum cum va fi venit ideea asta de-a lungul timpului. Cert este că, dincolo de textele în sine și de imagine, cartea în sine e un obiect spectacular, cred. Și pentru că nu e numai album și chiar nu e album în sine, dar conține și foarte mult text și de fapt textul ăsta a devenit poezie prin faptul că eu l-am așezat sub formă de vers și cred că după o mulțime de alte contexte care țin de faptul că am fost pasionat de Caragiale și am scris o carte de Caragiale, exact, și rădăcinile acestei cărți s-ar putea spune că se găsesc în textul lui Caragiale care se cheamă Moșii tablă de materii, care e format dintr-o succesiune de substantive, obiectele de pe tarabele de la Moș, din Lipscani, pentru ca la sfârșit să se spună, ok, criză teribilă, Moșet. Despre obiecte e vorba și aici. Și sunt și alte contexte de felul acesta. Și e și Caragiale în groaznica sinucidere din strada Fidelității. Sigur că sunt multe alte texte după aceea care îl invocă, care îl pot invoca pe Caragiale, că e mult intertext aici, adică e și Bacovia și Caragiale, dar multe lucruri pot să trimită la Caragiale, dar ideea aceasta, să zicem, originară,
care a declanșat totul e legată de acel text în care n-avem decât obiecte, substantive care definesc obiecte într-un zigzag extraordinar acele, și care arată acele că inventare, nu există ordine. Da, și acele inventare, din sediile poliților, uh-huh, obiectele găsite, uh-huh, care iarăși, da, sunt de o poezie și, suprarealistă, și uimitoare. Și după aceea, pentru că, știți, în fine, eu am avut niște tentative de a cerceta foarte serios, s-au terminat și cu o teză de doctorat despre ce s-a întâmplat în Cernăuți, dar prin anii 30, 1930, 30 și ceva până prin 40, și atunci priveam cu destul dispreț zona asta, zona mai veche și începutul perioadei interbelice, dar la un moment dat, știți, lucrurile se schimbă, gândește altfel, probleme importante pe care altă dată le ignori și am să citesc totuși ce se întâmpla în Cernăuți în primii ani după unire, după 1918, și sigur că sursa cea mai bună era Glasul Bucovinei, și am identificat o rubrică, apărea lunar aici, care se numea Obiecte găsite. De acolo a pornit totul, pentru că lună de lună apărea această rubrică cu obiectele găsite și e fascinant să vezi multe lucruri. Ce se pierdea în Cernăuți? Citesc eu sau citesc dumneavoastră? O să citiți. Ce se pierdea în Cernăuți? Faptul că aceste obiecte erau duse la un birou și apoi vedeai cine, ce nume, ce obiecte, ce străzi, toate astea devin fascinante. O gumă veche de șinuit birja, portofel de piele neagră cu documente pe numele Gotsesmund Solomon, un bilet de liberă petrecere al lui Bulevici Anatol, un sac de ovăz, o pălărie brună pentru domn, o geantă de piele și documente pe numele 30 de lei numerar. S-au găsit și animale, da? Afară de acestea au fost prinse următoarele animale fără stăpân și se află o gâscă, un câine rasă lup, o curcă pestriță în pripas. Ei bine, aceste și până la urmă se creează o atmosferă extraordinară. Și mai le vezi. Mai încep să le vezi, sigur. Pe de altă parte, eu sunt pasionat, în principiu o pasiune și limba română excepțională aici. De fotografie. Aici avem niște decupaje extraordinare și de asta am spus că volumul și trebuie însoțit de multe imagini. Fotografiile din carte, majoritatea, sunt cele care nu de... sunt de astăzi. Nu, cele care sunt de astăzi sunt făcute de cine a trimis de editură, dar restul sunt găsite de mine, căutate de mine. Într-o vreme cumpăram vederi din Cernăuții de odinioară, am abonat că mi-am dat seama că e totuși o pasiune foarte cheltuitoare. Dar pasiunea asta pentru fotografie, ca și pentru Cernăuții ăștia vechi, are miez o chestiune legată de timp. Ce e timpul? Cum trece? Cine suntem? Ne putem imagina în alte, proiecta în alte locuri, în timpuri în care n-am trăit? Putem să locuim timpuri pe care nu le-am locuit? Cam întotdeauna și când citești o carte, cam, da. Am construit acest spațiu. Răspunsul ar fi da atunci când citești. Am construit acest spațiu în care eu aș fi locuit în 1923-26 în Cernăuți. Asta e intervalul care m-a interesat. Da, 1923-1926. În Glasul Bucovinei ar trebui să precizăm, cărțile deja se găsesc în rețeaua librăriilor Humanitas, cred. Cartier, Humanitas și Cărturești, da, cred. Cartier este din Chișinău, editura care a publicat această carte. Ușoară de altfel, pentru că e pe o hârtie poroasă de... Da. Probabil ca să ne amintească de ziar și cu aceste foarte frumoase ilustrații, fotografii și un fel de a fi pagina gata... fanată, gata, obosită. Da. Fotografiile, spuneam, sunt ale Anetei Dabija. Fotografiile de astăzi, din Cernăuțiu. Fotografiile de astăzi, sigur că da. Și sigur că a lucrat la carte un domn pe care nu l-am cunoscut, chiar dacă o lansare la Chișinău am făcut, Vitale Codoban, care a făcut o treabă excelentă cu ceea ce i-am dat. Adevărul este că în, acum zile trecute am descoperit, prin 2010, cineva, un domn care vine, e fiul unui poet cernăuțean despre care a scris Călinescu, ca să vă spun așa, da. Teofilianu. El vine anual, o dată de două ori, din Amsterdam, în Suceava, și în 2010 mi-a adus un volum din această colecție despre Chișinău. Și atunci am găsit-o zile trecute, zic, aici ar trebui să-mi public o carte, gândeam în 2010, dar evident că n-aveam nicio șansă, că nu știam pe Gheorghe Rizeanu și nici n-aveam vreo posibilitate să intru în dialog cu
cei de la editura Cartier și pentru că călătoream mai mult prin ziare decât fizic și mi-era greu să ajung la Chișinău pentru asta. Și atunci, cum spuneam, au mai fost câteva tentative, dar au ieșuat și bine că s-a întâmplat așa, pentru că la un moment dat, întâmplător, în 2018, în decembrie, l-am cunoscut pe Gheorghe Rizanu și lui i-a surâs deci foarte mult. Totuși la centenar, că deci avea la o centenar, idee, da, după ce... Stimate domnule profesor Mircea Diaconu, această carte totuși are o contribuție esențială, faptul că ați decupat și ați fragmentat textul de... ați făcut cezura, să spunem, da, tăietura, pe textul de ziar de atunci, pe textul publicat deja, iar ele seamănă cu versurile, ele sunt poezie în sine, dar și așezarea în pagină le face dintr-o dată să respiri contemporan, preluându-le cu umorul involuntar al vremii și cu... Da, e mult umor, e multă ironie. Aici e o contribuție importantă, în afară de cercetare. Senzație de imaterialitate, e mult intertextualitate. E mult gelul naum. Orice text îți oferă, fiecare dintre textele astea îți oferă altceva și alte posibilități de a explora lumea aceea dispărută. De fapt, aici sunt câteva chestiuni de discutat. Unul, evident că eu am făcut niște decupaje. Cine vrea să afle ce se întâmpla în Cernăuții anilor respectivi, nu este suficient să citească această carte. Orice, deși pare un Cernăuți la scara 1 pe 1, ca să zic așa. Da, pentru că sunt instantanee. Dar știți, orice descriere, că în fond e o descriere, e o interpretare. Și asta e interpretarea mea. Și în interpretarea asta e mult intertext, cum spuneam, mult urmuz, mult caragiale, multă ironie, multă frivolitate, mult rafinament literar chiar. Despre asta e vorba. Pentru că tot ați pomenit de textul lui Caragiale, Tablă de materii, care, da, de la un capăt la altul nu are punct, nu are... La Moș, Tablă de materii, da? Sigur. Asta e textul lui Caragiale. Și pentru că nu avem un actor aici și pentru că suntem în 2021, citiți dumneavoastră un text preferat, pentru că are importanță să-și dea cineva seama despre ce vorbim noi de fapt aici. O să citesc unul, două texte. Vă rog. Chestiunea cu actorul, trebuie să vă spun că atunci când am făcut lansarea la Chișinău, Mircea Ciobanu, aș fi spus o chestiune, dar eu mă gândise la acea paralelă. Zice, domnule, în fiecare din textele astea descoperim un roman balzacian. E o poveste întreagă pe care o poți reconstitui. Știți, la un moment dat zicea Baudelaire, domnule, cineva a pictat o casă și noi vedem fumul. Dar, de fapt, când privim tabloul respectiv, ne gândim cine se află în casă, ce se întâmplă în casă. Așa e și aici. Fiecare din textele astea are un potențial uriaș de semnificații din zone foarte, foarte diferite. Nu mă gândisem chiar la chestiunea asta cu romanele potențiale. Știți că e cineva care a scris de curând un roman cu începuturi de romane, Matei Vișniec. Matei Vișniec, da. 52 sau cum era, da, începuturi de roman. O să mai fac o trimitere la... Eu mă care e tot bucovinean, care fapt, cu siguranță... Textele de aici ar putea fi foarte bune puse în scenă de un regizor inteligent într-un spectacol exploziv despre Cernăuți. Gândim la fel. În manieră m-am cumva gândit expresionistă. În acest mod. Și acum, tot gândindu-mă la chestia asta, mi-am amintit de cartea lui Matei Vișniec, Teatru Descompus, care conține câteva zeci de secvențe, din care un regizor poate să aleagă 10 și să facă o piesă, altul alege alte 10 și face altă piesă. Cam așa e și aici. Cernăuți selectate... Descompus, nu? Da. Fracturate, însă formează un tot. Ce aș dori să vă citesc, există o doză de... La ce pagină sunteți? La 111. Până atunci găsiți dumneavoastră, am găsit eu mai repede, diverse, două domnișoare drăguțe, inteligente și cu mult temperament, deloc din Bucovina, etatea între 20 și 21, doresc cunoștința unor domni bine situați, etatea între 30 și 35, oferte la administrația ziarului sub viață fericită. Pot să vă citesc un text oarecum similar,
Acum trebuie să vă spun că titlurile sunt chiar din ziar, dar la câteva, și asta a fost ideea inițială la care după aceea am renunțat, dar n-am renunțat la acele câteva subtitluri puse de mine în câteva locuri. Un titlu se numea Domnișoară Româncă, la 37, și subtitlul dat de mine este Post Corespunzător. Sigur că aici, prin felul cum am ales ultimul vers din ultimul cuvânt al textului, sugerez ceva ce poate textul nici nu avea, și anume, domnișoară româncă, cunoscând limbile română, germană și franceză, caut post ca menajeră sau alt post corespunzător. Gândiți-vă, cu limbile astea căuta post de menajeră sau alt post corespunzător? În locul ambigu, acela, în ambigu pe de-o parte, dar în cernăuț cosmopolit, era nevoie de mai multe limbi străine, firește. O să citesc două texte pe care le-a citit Mircea Ciobanu și ar mai fi unul. Unul se numește Primii fulgi și chiar are o doză mare de poezie naturală, să zic așa, nativă. Nu e chestie intertextuală și de expresivitate nu involuntară, ci introdusă de noi prin referințe la alte texte. Primii fulgi. În noaptea aceasta, când a ieșit lumea de la reprezentația domnului Demetriade, era o temperatură care, numai de crivăți, nu-ți putea aduce aminte. Totuși, astăzi dimineață, 26 noiembrie, au sosit solii iernei. Sfioși la început, s-a afirmat apoi cu destulă putere. În clipa când scriem aceste rânduri, ninge de-a binelea în cernăuț. Și cernăuții au îmbrăcat haina imaculată a iernii. Ninge mereu. Grijile celor necăjiți și nevoiași au crescut la ivirea solilor ierne. E un contrast aici foarte interesant, sfârșitul ăsta care pulverizează aproape totul. Am citit textul și am sesizat. Suntem după un mare festival Enescu și discuția despre Enescu în acest an e mai aprinsă ca altă dată. Concertul Enescu, iată, din 18 mai, ultimul pe care îl mai dă domnul Enescu la Cernăuți, având un program prea bogat, va începe foarte precis la orele 9 seara, deoarece Marele Maestru părăsește Cernăuții cu trenul de 11:45. Și asta e o chestie interesantă. Gândiți-vă, ținea spectacolul la 9, începea concertul la 9, la 11:45 pleca trenul. De fapt, venea la Iași de acolo, știu asta pentru că, vă dați seama, continuau și alte anunțuri. Foarte interesant. Sigur că sunt și prețurile de la teatru. Ah, aș citi mai multe dacă aș avea ochelarii potriviți, ca să știți, ar trebui să mi schimb și mie aproape imposibil. Important este că această carte, am discutat despre ea în redacție, am spus colegilor și face o mare plăcere cititorului care nu trebuie să aibă, nu trebuie exact să fii mare cititor de felul tău, dar culmea este că devii cititor și citești cu mare plăcere. Și asta are și asta, deși lumea nu știe că la care geală există o multă mult straniu și straniu construit de el, pentru că voia să oblige cititorul să-și pună întrebări și să-l implice, să-l atragă, să-l oblige să trăiască textul și atunci îi construia enigme, îi lansa enigme. Și e un text care pare foarte terestru. L-a citit la Chișinău Mircea Ciobanu, eu să vă spun și de ce. Asasinul casierului Ceaușescu. Există niște texte și înainte acestuia, exact. Eu l-am ales pe acesta și mai unul. Se știe că acum un an, în trenul cu care circula pe linia Cernăuți-Grigore Ghica Vodă, a fost asasinat casierul Ceaușescu de la serviciul de întreținere CFR și foarte grav rănit inginerul Goldenberg. Zilele acestea a fost descoperit criminalul. Este însuși servitorul casierului Ceaușescu, anume Rusnak, care a avut și mai mulți complici. Am simțit că cititorul din Basarabia a fost atras de faptul că Rusnak, acesta e chiar numele propriu al personajului, a contribuit la asasinarea casierului Ceaușescu și sigur că făcea inevitabil o translare spre ipotezele privind întâmplările noastre. Numai că abia i-am spus și nu văzuse ce interesant abia cum urmează. Știți când a apărut acest text în Glasul Bucovinei? Pe 18 decembrie. Într-o zi de 18 decembrie.
pe 18 decembrie la noi începea Revoluția. E chiar uluitor. De unde această coincidență atât de bizară? Caragiale nu lăsa nimic la întâmplare, dar aici e chiar o coincidență naturală, care se joacă cu noi, ne pune în fața unor situații. Și vorbește foarte... profesorul și scriitorul și omul care pasionat de Caragiale a și scris în... Câți ani în urmă sunt? În anul Caragiale chiar, când a apărut? În 2011 am scris o carte, deci... cred că a apărut în 2012, nu mai țin minte exact. Preocupările sunt diferite și în același timp acoperă lucrurile în care credem și care ne plac și nouă, prieteni. Mircea Diaconu s-a ocupat de Ion Creangă, de Hogaș, de Caragiale, de Mișcarea Gândirea, de Mișcarea Iconar, care e prima... Nu, prima cercetare. Da, da, ok. Ce, cu ce spuneți acum, acum mi-am dat seama, îmi puneți de fapt implicit o întrebare. Dom'le, există în ce scrieți dumneavoastră, adică eu în ce scriu eu, un zigzag inexplicabil ca în cartea asta. Ce anume face ca lucrurile astea să aibă totuși unitate? Pentru că trebuie să vă spun, în ce mă privește, nu cred, chiar nu cred în oamenii care scriu despre lucruri foarte diferite. Pentru că cred că trebuie să existe, ca să scrii, o nevoie interioară, o nevoie de a comunica ceva, de a avea întrebări. Ori textele astea care par atât de diferite, s-ar putea, dacă ar fi fost descriptive, pur descriptive, să fi fost exact expresia unei lipse de unitate. Dar, de fapt, în toate cărțile astea, pe mine mă interesează niște teme comune, niște probleme comune. Și există niște fire care dau unitate acestor povești foarte complicate. Unul sigur că este de la început, am făcut o teză cu profesorul Ciopraga despre Mișcarea Iconar din anii, din sfârșitul perioadei interbelice, din iarăși anii mai 30. Puțin cunoscută, o învățăm doar la școală, probabil la facultate. Nu era deloc cunoscută atunci, cunoscută. Pentru că tinerii ăia cochetaseră cu extrema dreaptă. Exact, și ca și cei de la Gândirea, pe de altă parte. Antimoderni, da. Și... în felul ăsta, sigur că nu se discutase deloc despre ea, pentru că oricum nu se discuta deloc despre Bucovina și despre Cernăuți în anii comunismi, erau cuvinte interzise. Să ne amintim, nu o să-i dau numele, un critic literar, un istoric literar foarte serios, scriind despre Mircea Străinu la câțiva ani, prin 95-97, spunea că întâmplările dintr-un roman, Ion al lui Ion, se petrec la Chișinău. Adică nu făcea diferența între Chișinău și Cernăuți și nici nu știu eu dacă o făceam atunci, înainte să mă apuc să studiez lucrurile. Pentru că erau de pe altă planetă. Spuneați că ele sunt, cărțile și preocupările dumneavoastră sunt lucruri diferite și par un zigzag. Da, dar e... Păi, tocmai vreau să spun că de fapt nu e un zigzag. E numai aparent. Pentru că în realitate m-a interesat această problemă a care ține de arhive, într-un fel, și de presa veche legată de Mișcarea Iconar, să scoți la lumină lucruri necunoscute și asta dintr-o pasiune pentru... pe care nu poți să o explici, de fapt, pentru lucrurile rare, vechi, depășite și care produc un tip de emoție, iar cărțile celelalte și despre Creangă și despre Cioran și despre poezie și despre ce am mai scris eu după aceea, Hogaș, Negoițescu, mai ales acum un an, doi, la Junimea, pe care le iau în ultima carte la Junimea, pun acut relația asta dintre, hai să spunem, un termen mai urescian, autonomia esteticului și arta angajată. Și cum lucrurile, opinia mea, în această problemă a evoluat în timp, n-a fost decât un prilej să găsesc argumente în astfel de cărți, în așa fel încât pentru sau să ilustrez prin scrierea acestor cărți care au și provocat schimbarea mea de perspectivă asupra lucrurilor. Azi nu mai spun, cred, aceleași lucruri despre Creangă ca cele scrise de acum nu știu câți ani. Nici despre Hogaș, nici despre... Dar, pe de altă parte, secțiunea de aur, ca să spunem, miezul lucrurilor în preocupările dumneavoastră este exact ce ați spus mai devreme. Și regăsim și în această carte. Autonomia esteticului. E frumos în sine, e curat, e limpede, e o limbă română. Da, cartea asta, stil, care pornește dintr-un concret teribil, da. Și asta se întâmplă și cu Caragiale, care e un rafinat artist. Noi îl interpretăm unii, sociologic, dar vulgarizăm foarte mult lucrurile și împotriva chiar a convingerii lui, care spunea că teatrul e arhitectură și mai mult decât atât, că arta este o nevoie intrinsecă, nu cred că era totuși ăsta adjectivul, de a satisface o altă nevoie a ta însăși, de fapt, pentru a oferi altora.
n-avea nicio legătură cu morala, cu educația socială, etc., și cu ideologiile. Și de fapt, ca și în această carte, și la Caragiale era o bucurie a faptului că el trebuia să se exprime. Până veți găsi următorul text, ca să intrăm și în prezentul de aici, de la Iași, Florin Lăzărescu are o nouă carte, o găsim în librării Prieteni, precum și Cernăuți, Obiecte pierdute, cartea despre care vorbim azi în mare măsură. Andreea Știliuc ne-a oferit un reportaj, Noaptea vin, noaptea mă întorc, Florin Lăzărescu. Cod roșu, nu? Sau portocaliu, cred că e așa, de lansare de carte. Mi-am dorit foarte mult lansarea asta să fie afară, adică de asta am și zis hai să o facem, pentru că era oricum cu pandemia, mă gândeam cu vorbitul, cu măști, pe figură, dar uite că până la urmă nu scăpăm, o să trebuie să stăm înăuntru. Aici, de la bun început. Eu am venit pregătit pentru caniculă, dar mi-a întâmpinat ploaia. Vă cunoașteți din scris, i-ați citit scenariile premiate la Sundance, la Berlinale sau cu premii la Academiei Europene de Film. I-ați citit povestirile din Lampa cu căciulă sau romanele trimisul nostru special, Ce se știe despre ursul Panda, Amorțire. Iar în seara asta avem surpriza unui roman. De ce ai revenit la roman? După 6 sau 7 ani? E scris în pandemie, când nu am avut atât de multe lucruri pe cap la serviciu. Nu neapărat că n-aveam în ceilalți ani cu filitul, cu ce facem la Muzeul Național al Literaturii Române, nu neapărat că n-aveam timp fizic, dar îți trebuie anumită stare pentru a putea scrie. Și uite că am găsit starea aia, așa s-a nimerit, cu Mira în brațe, după ce a dormit Mira, eu scriu de obicei noaptea, până la urmă m-am descurcat să scriu un roman după mulți ani. 6, cred că numărat Tatiana Țibuleac. 6 ani, spune Tatiana Țibuleac, pe această copertă finală a romanului tău. După 6 ani de la ultima sa carte, Florin Lăzărescu revine cu un roman superb, greu de egalat ca asceză stilistică, cu o voce matură, detașată, absolut unică. Asemenea unui fotograf nostalgic, naratorul restaurează negativul unei vieți mărunte, dramatice și emoționante prin simplitatea ei. O singură zi și 200 de pagini sunt suficiente pentru a face radiografia completă a unei generații și a unei țări. După Noaptea plec, noaptea mă întorc, Lăzărescu poate să tacă încă 6 ani. Cătălin, cum e pentru tine această seară? Te simți mai mult jurnalist sau cititor? Cititor. Ăsta e răspunsul corect. Dar eu aveam premieră pentru Filit și atunci mă simt puțin și jurnalist. Așteptăm cu toții Filitul, avem nevoie de Filit, ne-a lipsit. Și faptul că mă întâlnesc cu Florin Lăzărescu e o mare plăcere. Ai un personaj care te-a inspirat de la un capăt la altul? Cred că mai degrabă normal că m-am gândit la tatăl meu, dar cred că prima idee, dacă e să o iau așa, când am citit o zi din viața lui Ivan Denisovici, în care, nu știu, acolo vedem un om care trăiește în gulag. Și m-am gândit, totuși, la oamenii ăștia simpli. Adică, noi de obicei, nu știu dacă ați observat, ne legăm de excepții. Cel mai nenorocit sau cel mai fericit. Și ăștia ne atrag atenția. Dar există drame, există un gulag, păstrând proporțiile, adică să nu trivializez dramele din închisorile comuniste, dar există al oamenilor simpli, există un iad al oamenilor simpli, iad în care trăim și noi. Romanul e o zi din viața unui om simplu, un muncitor în construcții și chiar în primele zile, înainte de începutul pandemiei. N-am făcut-o, nu, aveam ideea mai de mult, era structurată așa, în schimb e din zilele noastre, fierbe, arde, adică
cred că foarte, foarte multe personaje secundare, mai toți se identifică cu ceva de aici. Eu la un moment dat mă gândeam, chiar am spus că asta e o carte despre tații noștri, gândindu-mă la generația mea, și ziceam, pe ăștia tineri nu o să intereseze așa de mult, dar deja am văzut reacții pe Goodreads, în care spune despre personajul principal, că parcă e tataia, parcă e bunicul. Deci nu am gândit la asta, că de fapt, da, personajul seamănă cu tații noștri, generația noastră, dar și cu bunicii ăstora care sunt mai tineri, istorii de 18-20 de ani. Există generația taților noștri și a bunicilor ăstora tineri, e cu foarte diferită noastră. E o lume care dispare sub ochii noștri, dar oamenii ăștia nu prea, adică la ce fiți avem noi în cap? Și cum suntem nemulțumiți de orice și nu ne convine de absolut nimic. Părinții noștri, efectiv, nici nu și-au pus problema. Adică ei munceau pentru copii, punct. Adică despre asta era vorba și cred că merită spusă. Pentru că lumea asta dispare, modul lor, filozofia lor de viață dispare. Ia un mod de a vedea lumea în felul lor. Noi ne batem pentru ultimul model de mașină, de telefon, dar dacă stai și te gândești la un moment dat, de ce ar fi mai important decât omul ăla care, nu știu, visează să fac un coteț la păsări sau la un moment dat lucrurile se echilibrează. Cât de mult te-ai inspirat și din viața personală? Păi cum mă inspir în toate cărțile? Tot timpul pornesc la sâmburi de realitate, dar niciodată nu intenționez să-mi povestesc viața. Nu mi se pare interesant. Ce mi se pare interesant e ceea ce observ, personajele din jur, și cred că asta e și miza cărții, să descriu lumea noastră cu care te identifici, dar pe care nu neapărat o vezi. O vezi de-abia în carte. Adică e ca și cum aș umbla cu o cameră și aș filma detalii pe care mulți din trecere, din graba vieții noastre, nu le observă. Și de obicei văd asta spunându-se despre discursul meu, că, nu știu, una dintre calitățile apreciate e cea observației. Tatăl tău a citit cartea? Da, chiar a citit-o în 2 zile după ce am dat-o. Și deși el e bolnav, m-a bucurat foarte mult că a avut răbdarea asta și că a avut interesul ăsta și chiar s-a bucurat că el s-a identificat cu totul, într-o totul cu personajul ăla, deși foarte, foarte multă ficțiune. Și mi-a plăcut asta. Senzația de viu. Savurul ăsta pe care l-am mai întâlnit în scrierile tale, mă gândesc la interviul pe care acest muncitor, îmbrăcat în hainele de șantier, așa cum sunt ele, îl dă în fața unei domnișoare la departamentul HR. M-a interesat, de exemplu, una din mize a fost să arăt cum ne raportăm astăzi la muncă. Toate generațiile, și cei tineri, adică am foarte multe meserii și foarte variate, la corporatiști, șantier, până am și un cuest de buzunare sau un artist al străzii. S-a scris mai mult în perioada aceasta? Da, cu siguranță da, pot să spun asta, am mai spus-o. De obicei, când terminam un roman, nu știu, în 2-3 luni mi-a apărea la Polirom, de data asta am stat la coadă cumva, adică au scris foarte, foarte mulți scriitori români, au scris în perioada asta. Și sigur are legătură cu pandemia, că n-ai cum să nu observi. Prin natura meseriei mele, urmăresc tot ce se publică în România și nu vorbesc de scris, ci meseria mea de la Muzeul Național al Literaturii Române, organizăm un festival de literatură, sunt la curent cu absolut tot ce se mișcă în piața asta editorială, cu siguranță, dacă fac, eu n-am făcut-o, dar mă spun așa din observație, cu siguranță sunt cele mai multe romane, cred că scoase într-un an, așa, dacă e să raportăm, și foarte multe cărți, nu doar romane, și cărți de poezie. S-a scris foarte mult în perioada asta. Ți-ai imaginat această carte deja transformată într-un film? Nu neapărat. Ea e scrisă, mi-am asumat de la început asta cumva ca un scenariu, dar nu cred neapărat. Un film înseamnă mult mai mult, înseamnă foarte mulți bani. Ce îmi place la literatură e că totul depinde de mine. Filmul e o muncă de echipă, depinde foarte mult de finanțare, depinde de o groază de alte lucruri. Da, devine mult mai ușor, mult mai vizibil,
Dar asta chiar râdeam cu Radu Jude, cu regizorul, că spuneam, bun, ai succes pe moment mult mai rapid, dar cu o carte poți trăi și peste 20 de ani și poți să fie pe piață în ritmul ei de melc, așa, de broască testoasă care se întrece cu iepurile, pe când un film, oricât de bun ar fi, 2-3 ani se uită sau rămâne... cum să spun, în amintirea câtora. Pe când cărțile, ele pot deveni și mai importante și mai vândute odată cu trecerea timpului. Cum ai perceput tu acest nou roman al lui Florin Lăzărescu? E un roman pe care l-am așteptat, îți mărturisesc. Am și discutat cu Florin, care avea pe masa de lucru mult mai multe alte proiecte. L-am citit într-o noapte, cu foarte mare bucurie. E umorul savuros al lui Florin Lăzărescu, pe care îl regăsești în fiecare dintre scrierile sale, că vorbim de povestiri sau de roman. E scritura cinematografică, foarte rapidă, foarte alertă. Nervul scenaristic care te ține în priză, foarte mult umor, dar după ce ai închis cartea, simți nevoia să o reiei pe anumite pasaje, pe anumite problematici. E nu un conflict al generațiilor. Toți cei care au 40 plus își vor descoperi tatăl în această carte. Și e cumva înduioșător, ca să nu spun altfel, mie mi-a strânit melancolii, chiar romanța aceea cântată de Ioana Radu, care apare la un moment dat în carte, o veți citi și veți vedea, m-a trimis cu gândul la copilărie. E o carte frumoasă pe care o recomand din toată inima. E, poate fi citită și pe plajă, și în laborator, și pe autobuz. Se citește foarte repede, așa cum ne-a obișnuit Florin, și rămâi cu niște lucruri frumoase, cu niște lucruri pentru suflet. Ne raportăm. Am vorbit doar de căpături, nu mă interesează ideea de căpături, mă interesează să am o relație cinstită cu cel care îmi citește cartea, adică nu să-l traumatizez pe viață, dar dacă îl fac să gândească și a doua zi la cartea mea, e foarte ok. Scriu pentru oameni asemenea mie. Mulțumesc, Andreea Știliu, cu o carte pentru oameni asemenea nouă, pentru direcțiunea tramvailor, întrebuințare exclusivă, ordinele și invitările de a nu se fuma în tramvai și dispozițiunile privitoare la întrebuințarea exclusivă a limbii române de către personalul de serviciu nu se respectă deloc. Dacă vreun pasager atrage atenția conductorului acestor îndatoriri, funcționarul de obicei zâmbește și continuă să nu respecte dispozițiile în vigoare. Semnalăm acest inconvenient și credem că direcțiunea tramvaielor va lua măsuri pentru înlăturarea lui. Exclusiv limba română. Da. Era un spațiu multicultural, se vorbeau 7-8 limbi, probabil, și sigur că orașul Cernăuți era puțin populat de români, erau foarte puțini români în Cernăuți. Dar în tramvaie? Mai citesc una foarte importantă. La vremea de azi, când poate cărțile nu mai au valoarea de atunci, s-a pierdut marți, 22 septembrie, anul curent, pe drumul Tărășeni, Codrul Cosminului, o geantă cu cărți, între care două din Biblioteca Universității din Cernăuți. Găsitorul este rugat să aducă cărțile la administrația acestui ziar, în schimb unei recompense de 2000 de lei. Nu știu cât valora în 30 septembrie, 1925. Putem să ne dăm seama, pentru că sunt o mulțime de alte prețuri prezente aici și la legătura de pătrunjel, ca să spunem așa, și la un bilet la concertul lui Enescu, etc. Dar cu ocazia asta, părerea mea este că acest anunț are legătură cu posesorul colecției de ziare pe care am consultat-o eu, cu Leca Morariu. Pentru că în Suceava există o fundație, Leca Morariu, pe care o președintă o doamnă, Maria Olar, și acolo există, să vă spun că există jurnalul lui Ciprian Porumbescu, că există lucruri absolut uluitoare. De fapt, soția lui Leca Morariu, când s-au întors, după ce s-au întors de la Vatra Dornei, sau nu, de la Râmnicu Vâlcea, s-a întors numai ea, a donat pentru a obține locuințe și alte lucruri, a donat o jumătate sau mai mult din
colecția de cărți rare și corespondențe și alte documente Muzeului de Istorie de atunci, astăzi Muzeul Național al Bucovinei, iar altă parte a rămas în posesia ei și există această fundație. Și aici am consultat eu Glasul Bucovinei. Lecamorariu era profesor la universitate, cu siguranță el pierduse această geantă cu cărți și de aceea dădea foarte mult, pentru că omul ăsta chiar a cumpărat foarte pe banii proprii, inclusiv prin anii 50, documente, scrisori, corespondență, etc., etc. Așa că îmi face o mare plăcere să pentru invoc bucuria aici de limba română, dar nu știam că are și povestea din spatele. Da, de asta sunt foarte multe povești implicate, pentru că s-a vorbit aici de oameni triști, nenorociți. În cartea asta există și multe astfel de texte și o să citesc unul sau poate două. Iată unul, moarte subită. În noaptea de 20 spre 21 martie, curent, a murit subit în casa situată în strada, în Stradela Roșiei, numărul 4, cunoscută cercetoare Berezovska Vladimira, în etate de 55-60 de ani. Numita, fiind originară dintr-un sat din Galiția, se stabilise de mai mulți ani în Cernăuți, unde trăia din cerși. Pe lângă aceasta mai era și o bețivancă notorică. Cheltuia astfel pe alcool mare parte din ceea ce bruma agonisea. Din cauza alcoolului s-a tras și moartea. Comisiunea însărcinată cu anchetarea cazului, neputând stabili precis cauza morții, cadavrul alcoolizat a fost transportat la morgă pentru a-i se face autopsia. Iar mai târziu, ceva similar, nenorocire. Femeia Maria Savcinska, pe când trecea peste podul din strada română, a căzut pe linia ferată. În stare gravă a fost transportată la Spitalul Central. Nu s-a putut stabili dacă la mijloc este o încercare de sinucidere sau numai o întâmplare, deoarece nenorocita nu poate vorbi. Dar există, cum spuneam, și mult intertext. Iată un text pe care l-ați invocat dumneavoastră în discuția anterioară, Eroade de tipar. Nu poate să nu te amuze foarte mult. Iarăși cu istoria literară. Sau ceva care are legătură cu tot cu Caragiale. Sper să găsesc imediat textul pe aici, dar deja ceva s-a întâmplat. Să-l citesc pe acesta mai întâi. În numărul de duminică al ziarului nostru s-a strecurat din vina culegătorului o regretabilă eroare de tipar în articolul de fond. Să se citească, se împlinesc 50 de ani de la nașterea poetului Șteo Iosif, iar nu de la moartea sa. Ce simpatică e istoria literară. Ce greșeală de tipar. Greșeală de tipar. Și știți că până găsiți dumneavoastră următorul text, eu vreau să spun prietenilor că a apărut, eu am numărul din septembrie, așteptăm numărul din octombrie a revistei Ateneu, dedicat lui Bacovia, iarăși 140 de ani anivers de la naștere, și Bacovia nu era în lumea asta, iar aici am întâlnit un text absolut minunat, Bacovia și sepultura, găsiți-l, citiți-l, Bogdan Crețu, autor, și foarte multe alte lucruri, informații foarte importante. Vă mai prezint Ian Cornelius, Aventurile unui călător naiv, a apărut la o editură pe care încă n-am reușit să vedem și să ne vedem în studio, se numește Lebăda Neagră. Aici, la Iași, s-a înființat o editură chiar în anul 2020. Uite că n-au murit toate editurile, unele s-au și înființat. Și Creștinul în lumea digitală, părintele preot Ioan Ceteșu. Dacă ați citit Demența digitală, asta e un fel de urmare românească, dacă vreți, un alt tip de interpretare. Este vorba de, cum vă spuneam, Creștinul în lumea digitală. Un editura Sfântul Mina din 2021. Chiar e foarte interesant, pentru că e vorba despre noi toți și cum ne tâmpim citind tot mai mult dintr-un telefon. Pe de altă parte, e singura variantă posibilă acum. Apropo, poate începe școala online, oricum 2 săptămâni încep de aici vacanțele. Sunt 140 de ani de la nașterea lui Lovinescu și nu știu dacă se întâmplă multe lucruri în țară. La Fălticeni se va întâmpla ceva la sfârșitul săptămânii viitoare. Dacă vorbeam de Caragiale, mai există un text pe care l-aș citi aici, Distincție. Maestru de concert al orchestrei regimentului 10 jandarmi, plutonier
Carol Grünberg a fost onorat săptămâna aceasta printr-o scrisoare de mulțumire din partea Măriei sale, regelui Ferdinand, prin mareșalul curții regale, în care Măria sa regele îi mulțumește componistului pentru compoziția celebră dedicată Măriei sale regelui cu numele Marșul Unitar, compusă cu ocazia unirii provinciilor la patria mumă. Aceasta este a doua oară când domnul Grünberg obține o asemenea distincție. Prima oară a obținut-o pentru compoziția sa celebră Marșul Nupțial, scrisă cu ocazia anunței prințesei Mărioara cu Alexandru, regele Iugoslaviei. Plonjând în istorie și ieșim de aici până la urmă cu bucuria de a ști că ați reușit să ieșiți din ceea ce se numesc servituțile și îndatoririle de prorector, de profesor. De... Nu e simplu, pentru că aveți și o chestiune administrativă, nu doar părțile de, nu, de cercetare și de profesorat. Aici sunt două lucruri diferite. Dacă n-ar fi studenții, dacă n-ar fi fost ei, multe din cărțile astea probabil că nu le-aș fi scris, dar vă spun asta cu mâna pe inimă și cu certitudine. Adică sunt lucruri pe care mi le clarific discutând cu ei, fiind obligat să le prezint anumite chestiuni și atunci inevitabil caut soluții, caut răspunsuri și dincolo de faptul că îți cizelezi discursul și înveți să îți construiești raționamentele mai riguros, dincolo de astea chiar problemele în sine pe care le descoperi nu ți-ar fi apărut dacă n-aș fi avut eu cel puțin și aceste imperative care par exterioare și care m-au ajutat să mă descoper în fond și să mă și construiesc. Iar în ce privește partea administrativă, uneori așa îmi zic și eu, domnule, dacă n-aș fi fost prorector, aș fi scris mai multe. Eu nu cred. Asta e o iluzie, e un fel de capcană cu care justifici faptul că nu faci chiar tot ce vrei să faci. Însă, din alt punct de vedere, trebuie să vă spun că formăm o echipă și asta este esențial, pentru că multe din lucrurile pe care trebuie să le fac mult mai ușor, pentru că am colegi cu care discut foarte direct, foarte cinstit, suntem până la urmă prieteni. Asta e important. Iată, un om echilibrat, tocmai ați fost la aniversare, 2 octombrie, suntem încă în octombrie, în acest moment în care cărțile dumneavoastră arată așa ca o recoltă, ca o... fructele unei vieți întregi între cărți și cu siguranță ne mai întâlnim. Această carte, citind-o, prieteni, vă veți simți ca și cum ați fi locuit și adormit într-o poșetă a bunicii, printre dantele vechi și parfumuri pe care le știți, dar pe care vi le amintiți ca dintr-o altă viață. E o carte care m-a emoționat, ea fiind practic din ziarele vremii. Vă rog. Dacă ar fi să mai spun ceva, dacă aș mai avea o mică secvență, aveam impresia că ăsta e cuvântul dumneavoastră de încheiere, aproape. Atunci aș fi spus, da, cu ce se mai ocupă criticul literar? Exact. E bine, am făcut și această carte, care pare să nu aibă nicio legătură cu cercetarea, dar are, pentru că vine din adâncurile cele mai ascunse ale pasiunii pentru arhivă și pentru poezie. Până la urmă eu am făcut critică de poezie multă vreme, dacă nu mai fac azi este pentru că am avut și eu dezamăgirile mele în legătură cu asta și pentru că am descoperit că e mai bine să fac alte lucruri mai utile poate pentru ceilalți și pentru mine. Dar în același timp, la o săptămână cred după cartea aceasta despre sau cu Cernăuții, a apărut o carte la Junimea în care sunt câteva lucruri reeditate, dar și câteva lucruri total noi și toate poveștile astea despre Creangă, Hoga, Agârbiceanu și Negoițescu. Și Negoițescu pare aici ieșit cu totul, ca să zic așa, din schemă, ca să folosesc un limbaj foarte neconvențional. De fapt, toate lucrurile astea se leagă foarte tare, pentru că Negoițescu, după părerea mea, în viziunea mea, îi unește pe cei trei și mă ajută să pun niște întrebări esențiale despre ce e literatura. Pentru că Negoițescu, care era un rafinat, făcuse închisoare pentru estetism, dar în fine viziunea lui era că arta trebuie să angajeze omul din punct de vedere moral și să aibă o dimensiune substanțială și tragică. Ei bine, tocmai de aia ajunge să-l aprecieze pe Agârbiceanu, care scrie foarte neîngrijit multă vreme, dar care are câteva texte de substanță grea.
cum să vă fi oprit, pentru că vroiam să spuneți și acest cuvânt despre Agărbiceanu, la fel cum ați spus și despre Hogaș, autor peste care trecem grăbiți în școală și descoperim mai târziu la maturitate, dacă avem norocul, dacă mai avem timp, că sunt excepționali. Vă mulțumesc mult, data viitoare ne vedem să ne spuneți în continuare despre crezul literaturii și omul care din spatele catedrei de profesor găsește și are timp să șlefuiască diamante din ziarele vremii. Vă mulțumim mult. Și eu vă mulțumesc. Și veniți la Iași. Și mă bucur și data viitoare. Mulțumesc mult. Căutați, prieteni, cartea. Seară bună.